Aoleu. Avem nervi? Cine vorbește aici? Aoleu. Mai zi. De ce ai fost atât de mult plecat la căzda? Pune. Mai zi. Ce-aș pe tati? Mai zi ceva. Dințișorii unde? Ia să vedem. Ia-te. Ia-te. Lasă limba să văd dințișorii. Ia să văd dinții. Ia să-i văd. Ia-te. Ia-te. 2 avem.